Cum dansează, mami, Giulia? Cum dansează, Giulia? Cum dansează, mami, Giulia? Dansezi, mami? Spre mami muzică, dansezi? Aoleu, ce-ai făcut, mami? Aoleu, vai, ce-ai făcut? Te lovești, mami? Aoleu. Aoleu, nu mai poți, mami, să ridici? Vai. Ți bagi în nou, mami. Aoleu. Mami, îmi faci și mie cu ochiul? Ia fă-mi cu ochiul. Păi să te văd, că nu te văd, uite-te la mine. Fă-mi cu ochiul, hai. Faci cu ochiul, mami? Păza. Cine a venit, mami? Cine a venit, mami? Cine a venit? De ce nu poți mânca să-i căscă? Eram și murdară pe mâini.